Super Bunici are o rădăcină, așa cum toți avem o rădăcină, în părinții și în bunicii noștri și în felul în care am putut să ne găsim inspirația despre cum putem să aducem mai mult bine în societate. Numele meu este Simona Piron și sunt facilitatorul atelierelor de muzică și mișcare în cadrul proiectului Super Bunici. Ideea proiectului este aceea de îmbunătățire a calității vieții seniorilor participanți la atelierele noastre pe care le organizăm și asta înseamnă să se simtă mai bine în pielea lor, mai puțin izolați în societate și cu simțul apartenenței la o comunitate unde, în cazul atelierelor mele de muzică și mișcare, muzica devine și o resursă socială, unde se creează un spațiu sigur și plăcut și unde ne exercităm creativitatea și creăm așa un spațiu în care transcendem realitatea. Sunt Andrei Dumitrescu, fac parte din proiectul Super Bunici, unde mă ocup de atelierul de șezătoare contemporană. Acolo unde ne preocupăm să punem în prim plan și în centrul atenției noastre învățarea pe tot parcursul vieții și cum putem cu ajutorul ei să îmbunătățim calitatea vieții și starea de bine a seniorilor noștri. Ideea a venit dintr-o nevoie și dintr-o discuție pe care am avut-o cu Simona. Ea a inițiat acest proiect. Atunci când discutam despre cum am putea să îmbunătățim situația seniorilor din viața noastră, a părinților și bunicilor noștri, și am zis că ar fi oportun să găsim și niște soluții practice, nu doar să stăm de vorbă și să nu punem un plan în acțiune. Eu sunt Ana Maria Îngălețeanu și sunt ilustratoare și sunt și pedagog pentru atelierele de artă plastică. Coordonez atelierele de desen și de pictură pentru Super Bunici și este o bucurie. Tot ce se întâmplă aici este o veselie, este foarte multă culoare și am observat că arta îmbunătățește viața oamenilor, în general. A mea, sigur, a fost îmbunătățită, dar și a lor. Am observat cum arta i-a făcut pe oameni să fie mai relaxați. Practic, ei văd altfel lucrurile, se raportează altfel la situațiile din viețile lor de zi cu zi și cred că am avut o mică contribuție și m-aș bucura să știu că arta pe care am adus-o în viețile lor sau modul în care am ales să le prezint anumite materiale, anumite tehnici de lucru au avut un rost pentru ei. Genului mai multe mâini și copnute și câi mai bărbați, cum e zdreamță cel cu ochii de făianță. Ca să duci după lucrez, fură rata din cotez. De 3 zile încoace, gura nu mai tace. Du-te la o știre pentru țara vor și-ți va dori nevasta un copil din flori. Fugi zbor, plutesc în aer ca un rui de fluturi, care vinde tu pe pământul la mine în tâmpie. Sunt Bogdan Gontiniac, sunt actor, trainer, facilitator. Fac parte din proiectul Super Bunici, pe care l-am început în noiembrie la Filarmonică.
Sunt facilitator al atelierului de teatru și voie bună pentru seniori. Și vreau să spun despre proiectul ăsta că e o bucurie atât pentru mine cât și colegii mei, dar și oamenii care participă activ la aceste ateliere, pentru că aici se naște o comuniune, se naște o comunitate în care cei vârstnici, seniorii, apreciază foarte mult atenția pe care o au asupra lor și asupra gândurilor, asupra trecutului lor, asupra suflului nou care se duce cumva cu acest proiect. Sunt foarte fericită că am putut participa. Oamenii sunt extraordinari, participanții, desigur. Indiferent de vârstă, au făcut efortul de a se încadra în tematică, fie că e vorba de pictură, de mișcare, de muzică, de teatru sau de alte activități. Și ce am simțit cel mai mult este schimbarea care s-a produs în fiecare dintre noi, cel puțin în mine. Rezultatele unui atelier s-au întins nu numai pe durata unei zile, ci și pentru mai mult timp. Mă bucur nespus că am găsit acest program și o să urmez cât va dura și sper să dureze cât mai mult și să fim ajutați să îl mărim și să dureze cât mai mult. Aș vrea să mulțumesc familiei, prietenilor, ambasadorilor, tuturor persoanelor care au donat prin proiectul Brașov Heroes, organizat de Fundația Comunitară Brașov, ca acest proiect să poată exista, dar mai ales oamenilor care au participat la implementarea lui, de la scrierea proiectului până la aplicarea lui prin atelierele noastre, echipei foarte faine, Ana Maria, Veronica, Bogdan, Andrei și Răzvan și alți oameni care ne-au susținut și ne ajută cu logistica, cu transportul instrumentelor și meselor pentru atelierele de pictură și desen. Și mai ales, nu în ultimul rând, Filarmonicii Brașov pentru găzduire și încredere.